Îmi face mare plăcere să constat că deja Scriitura Humanitas, așa cum se face și cu acest scriitor, deja e aproape o serie de autori. Suntem în... ne gândim la ceea ce poate să urmeze din acest extraordinar scriitor. Ce vreau să spun, mi-a făcut plăcere pentru că este să-l traduc, m-a interesat să-l traduc pentru că este în același timp o demonstrație literară, morală, din toate punctele de vedere. Este ceea ce numeam și nu se mai numește, se tot stinge, un proces, nu al comunismului în cazul de față, ci al totalitarismelor, al tiraniilor. E un proces trăit de cei doi protagoniști și o lecție în același timp de morală și de literatură. Parcurgând dosarul de presă, interviurile, am văzut că Oalem Sansal spune că acest sat există. Înainte, el e un om de știință, ca să zic așa, deci un inginer. Probabil veți vedea niște pagini halucinante despre, probabil, nu, n-am aflat de nicăieri în ce specialitate, dar sunt multe pagini aici despre cum acționează mai bine, despre nebunia inginerească a cum să facem ca gazul ciclonului să acționeze cât mai eficient, cât mai rațional. Probabil că este inginer chimist. O, el plimbând ca inspector al Ministerului Industriei din Algeria, fiind prin deplasare, într-o țară mare cât este Algeria, fiind în Setif, o provincie destul de profundă, așa, și nu foarte modernizată, a dat peste un sat care a arătat, cum ziceam, în franceză zice, propre. Curățel, așa, în contrast cu celălalt, ăsta arăta bine. Și oamenii locului au spus, se lumina și de la Almanii, satul Neamțului. Deci, acest sat a existat. Nu o să vă spun tot. După care m-am apucat să scriu această poveste potențială, acest nucleu de poveste, care însemna și poveste și istorie trăită, istoria secolului 20. Numai că ieșea, a scris și ieșea un roman istoric. Povesteam o poveste. Și atunci a inventat, și aici intervine și invenția literară extraordinară, a inventat acești doi frați, care sunt, îi cheamă Arapo, trăiesc în Franța, îi cheamă Arapo german, Schiller, Mallory și numele așa, și care sunt de fapt îi scriu. E un act maxim unul din fii cel mai cult, ei nu seamănă deloc unul cu altul. Deci, în același timp îi cade și victimă și călăutată printr-un act anume. Deci aici este de invenție morală, limită, într-o situație limită. Celălalt fiu care e un băiat de, și aici a fost și mica, nu foarte mare, dar totuși atenție, dificultate de traducere pentru că e un băiat din populația aceasta arabă din periferia Parisului, deci o limbă vorbită de periferie pariziană cu multe inserții, deci argou arab parizian contemporan, care nu e neapărat ușor de redat, dar mă rog, nici greu să nu ne plângem. Și istoria asta ucigătoare ajunge până la acest băiat de cartier. Și asistăm, de fapt, la autoformarea lui. Citind, se inițiază într-o dramă, află și din nimeni, dintr-un băiat care pierdea vremea, devine un erou moral, primul, și se auto-edifică. Deci pe toate planurile, ei chiar o capodoperă de 1550 de pagini, sau să zicem, mare cifră, 250 de pagini, 500, foarte strânsă, un dialog de jurnale, halucinant, asta e cuvântul, și de o stăpânie a tehnicii în mica litotea, cum se spune, într-o realitatea, extraordinar. Mi-a făcut o mare plăcere să-l traduc și cred că o să mai facă plăcere să mai traduc. E o plăcere care te fixează. Suntem în căutări să vedem cu ce eventual vom continua. Deocamdată, dacă mai vine vorba, oricând autorii pe care îi traduci, a traduce o carte, un autor care îți place, este o experiență care te marchează, pleci cu el, îl știi, ți se pare că îl cunoști. Ai putea să ajungi să și îl cunoști și o să-i zic, ce mai faci, nu ne-am văzut de mult. Mulțumesc foarte mult, Bogdan Ghiu, da, discutăm ce vom traduce în continuare din Oalem Sansal și cred că vom ajunge așa, printr-un ar de cer,
chiar la romanul lui de debut. Da, este Jurământul Bărbailor, mai mare, o carte extraordinară cu care și lua premiile de... Este un autor super premiat, care în sfârșit poate să iasă din țară, m-am iat un autor care se expune, dacă este mai o teorie, în care în o critică, ca o critică socială, politică, de orice fel, să fie cu adevărat, să aibă cumva efecte, să le expună nu numai pe celălalt, ci implicit să expună și pe tine. Adică noi uităm că cei care critică, în general, puterea, regimurile, totalitare și așa mai departe, să zicem, politicul, înainte de a expune în vorbe pe ceilalți sau în acte artistice, să expun pe ei. El a fost, era să vină, noi ne gădeam cumva, acum un an, să traducem, să publicăm cartea, pentru că se spunea că ar putea veni să fie invitat. El abia de curând a început, i s-a redat pașaportul. Ceea ce ne aduce de aminte de cum trăiam, cum mi-am petrecut tinerețile, fără pașaport. Pașaportul nu era un drept. Când se dăia pașaportul, ei deja plecat. Pașaportul era un super act de identitate pentru ieșit din țară. Nu era la purtător, acum când de fapt nu ne mai trebuie pentru anumită zonă. Eu m-am miat foarte mult că el și vorbea și cu prietenii de la Galimar, care îl cunosc, cum de l-au lăsat totuși în viață, pentru că e o critică artistică mai implacabilă nu se poate. Adică nu doar jurnalistică, și așa ar fi mult. Vedeți că dispare, mai sunt, ați auzit, Oleg Sentrov, mai sunt oameni puși la obroc, așa, puși la recoare, pentru dispăruți. El a fost doar un fel de domiciliu forțat, interdit de sejur, nu avea voie să părăsească țara. Acum se pare că are dreptul, a și fost, a început să circule. Scuze că interceptat